Și în acest episodul de Brawl, aici vom face mai multe chestii. Avem aici și o să încercăm niște chestii mai șmecheri. Acum o să încercăm niște șmecherii care le-am găsit de pe internet. Prima șmecherie este să ne ducem cu Brock și atunci când vine balonul lui Bibi să sărim peste el. Hai să vedem dacă această chestie o să meargă. Mai întâi trebuie să ne băgăm în Brawl cu Bibi. O să jucăm un meci cu Brock și o să vedem dacă merge. Și nu uitați, dați subscribe, dați like, că mă încurajează foarte, foarte mult, mai ales pentru că e primul meu episod din Brawl. Și abonați-vă că ar merge și asta. Acum hai să găsim pe Bibi, să vedem dacă o să găsim. Dacă o să o găsim, e bine. Dacă nu o găsim, nu e foarte bine. O să jucăm mai multe meciuri la rând și o să ne ducem direct în balonul lui Bibi atunci când o să vină. Până acum doar stăm. Am dat aia ultimata prost rău. Nu o să joc extrem de bine. Adică, să nu ziceți, Petru, ești foarte șmecher la jucat și știi foarte bine. Așa că o să joc normalitate, adică dacă o să pierd trofee nu e mare problemă. Acum am pierdut -5. Hai să ne ducem să vă arăt. Stai să ne ducem pe King. Stai să ne ducem pe Friendly King și da, hai să vedem. Hai cu Brock, hai să vedem. Dacă o să meargă, o să fie bine. Dacă nu merge, nu e foarte bine. Aici poți să dai și exit, așa că hai să ne ducem să vedem celelalte echipe ce fac. Să nu vă supărați pe mine, dar nu o să joc extrem de bun, băieți. Așa că și nici nu merge foarte bine netul. Așa că pe noi acum ne interesează să vedem dacă puteți să faceți șmecheria pe Bibi. Dar, după cum vedeți, nu este nicio Bibi pe aici. Eu nu o să trag mulți ca să le las un pic de avans, ca să văd dacă cumva se respawnează Bibi în echipa lor. Dar cel mai probabil e că să nu fie. Uite pe Shelly, hai să-i tragem un hit, să-i zicem la revedere, n-am reușit, hai că Holda. Am făcut ulti. Hai să ne ducem, că mai sunt 3 echipe left, cred că vedeți și voi, sau nu știu dacă vedeți, și hai să începem. Deci, hai să ne ducem pe Pocolică. Nu, se pare că n-am avut mult noroc. Ia să vedeți ce-l fac pe ăsta. Trebuie să mă lase în pace. Ia că-i trag eu. Dacă tot a venit la mine, hai să nu mă. Nu o să joc extrem de bine. Hai să vedem dacă sunt în showdown. Dacă o să meargă șmecheria. Nu. Nu? Hai să vedem dacă... Hai să vedem pe altceva. Noi doar vrem să vedem dacă o să sare peste balonul Bibi. Deci, să vedem dacă și de data asta jucăm până în showdown și în showdown
încadrăm destul de mult. Eu nu mă încheiez, dacă mor, asta e. Pe mine mă interesează, să ajung la unul dintre... Eu nu folosesc nici gadgetul, că n-am de ce. Așa că o să mă duc la o echipă și o să văd dacă ai pe Bibi. Dacă ai pe Bibi, o să mă bag cu Bibi. Iar Bibi, aia, o să încerce să mă dobăre. Iar eu să-ți dea balonul și să vedem dacă o să sară. Dar până acum, adică cu o echipă ne-am întâlnit care în curând o să moară din cauza ultimatei mele. Noi ne batem cu echipe, băieți, până ajungem să aflăm. I-am dat gadgetul că totuși nu vreau să mor. Da, hai să zice. Dacă vă abonați, scrieți-mi în comentarii dacă mergeți. Am o misiune pentru voi. Duceți-vă la brolul vostru și căutați cu Bibi, dacă vă gați în meci și aveți gadget, încercați pe Brock, gadget pe Brock, încercați gadgetul pe Brock, dar să-l încercați decât peste balonul lui Bibi. Al doua chestie zice că dacă te duci cu Bibi, a doua e tot despre Bibi. Dacă te duci cu Bibi la perete unde e botul ăla mare, pe trai, și îl împingi la perete, o să dea 800. Hai să vedem dacă asta e adevărat. Nu sunt încă foarte sigur. Hai să vedem. Hai să vedem. Noi acum, băieți, o să căutăm într-un fel niște mituri, da? Și chestii. Hai să vedem dacă mitul ăsta sau chestia asta este adevărată. N-am fost foarte atent, așa să mă dăm o dată. Hai să mai dăm o dată. Deci, am încercat, hai să mă vedem. Probabil că n-a dat-o, nu sunt foarte sigur. Da, a dat-o. Deci, mitul ăsta este real. Hai să căutăm că un mit. Zice că Bob, nu, al doilea mit zice că Max are trei dinți când te duci la el, dar are 4 atunci când îl selectezi. Hai să vedem. Uitați! Stați că nu l-am prins. Uitați-l. Ăsta. Așa arată dinții lui. Și uite, așa arată dinții lui. Normalitate. Următorul mit zice că Poco are un ochi închis și un ochi deschis, dar atunci când îl selectezi are doi ochi la fel. Da, e adevărat, mitul ăsta este real. Hai să mai vedem încă unul. Următorul este că cusătura lui Daryl apare în poză, dar atunci când selectezi nu are. Ia să vedem. Nu pot să-mi dau seama, așa că scrieți-mi în comentarii. Următorul zice tot despre Daryl care are un cuțit înfipt în spate. Hai să vedem dacă mitul ăsta e adevărat. Nu sunt foarte sigur de asta, dar probabil că, nu știu.
Da, are un cuțit. Zice că e cuțitul lui Crău. Hai să vedem, ne ducem la Crău. Să încercăm pe trai, să vedem dacă asta e adevărat. Nu sunt foarte sigur, dar hai să încercăm. Uitați. Nu pot să deosebesc cuțitele că sunt diferite, doar că astea se văd de pe sus, adică Crău dă și se văd de pe sus. Uitați, când sare, are niște cuțite un pic asemănătoare. Nu pot să-mi dau seama dacă e ceva diferit sau așa. Și ultimul mit spune că atunci când te deconectezi atunci când joci cu un brawler care nu-l ai, ia să vedem, dacă joci cu un brawler care nu-l ai și după aia îți face, după aia ieși de pe Brawl Stars și îl deschizi, dar fără net, o să-ți apară brawlerul pe shop gratis. Hai să vedem dacă chestia asta e adevărată. Deci, eu aș vrea foarte, foarte mult, îl doresc pe Max. Cam, nu toate... Deci, uite. Hai să jucăm cu Max și după aia vedem dacă e adevărat. Hai să vedem. Gata. O să ieșim de pe Brawl și intru deconectat. Sunt deconectat, o să intru. Nu știu dacă o să meargă, dar sunt curios. Nu, mintul ăsta e fals, pentru că nu se poate, nu merge fără net. Deci, băieți, ăsta a fost episodul de astăzi. Ne mai revedem și data viitoare. Nu uitați misiunea și dați un like dacă v-a plăcut.